Bună ziua, frumoși mei! Bine ați venit din nou, dragii mei, la un nou video despre astrologie. Avem un tranzit important în această perioadă, peste o zi, două, nici nu mai știu dacă azi e 27 când eu filmez, dar mă rog, în data de 29 iunie 2024, Lilith intră în balanță, va sta acolo 9 luni de zile, până pe 27 martie 2025. Așa cum am obișnuit, cum îmi place mie să spun, vin și eu cu o mică, hai să spunem așa, explicație psihologică, să spunem așa, a unei energii care se află în fiecare dintre noi. Am scris câteva cuvinte aici despre ce înseamnă Lilith, o vom explica un pic mai pe larg și vom vedea cum se comportă în semnul balanței. Nu vorbim în semnul balanței ca persoană născută în zodia balanță, ci ca energia balanță pe care fiecare dintre noi o avem pe harta noastră natală. Bun, titlul acestei discuții filozofice, psihologice, este armonie interioară și putere personală. Ce vrea, de fapt, ce va vrea, de fapt, Lilith de la noi în această perioadă. Am adus, bineînțeles, compania cărților de tarot pentru că n-am cum altfel să nu amestec tarotul cu astrologia, pentru că este mult mai ușor de înțeles această energie a lui Lilith. Este foarte puțin cunoscută Lilith, să zicem așa, energia ei, da, în fiecare dintre noi. Așadar, aici avem energia balanței, bineînțeles, din cărțile de tarot, dar vom vorbi și despre energia balanței un pic mai târziu. În primul și în primul rând, Lilith, ce înseamnă în câteva cuvinte? Energia care se exprimă în interiorul nostru, conștient sau inconștient, subliniez cuvântul inconștient, este umbra care nu vrem să se vadă. De ce? Pentru că ne provoacă sau ne produce rușine, ceea ce în copilărie probabil foarte mulți dintre noi, bineînțeles, am fost, hai să zicem așa, reprimați într-un fel sau altul, da? Să spunem așa, să nu putem să ne exprimăm așa cum ne dea capul. Dacă stăm să privim un copil, e foarte pur în energie, nu? Avem aici energie pură, instinctivă, naturală. Un copil se comportă într-un mod natural. Dacă vrea să plângă, plânge. Dacă vrea să se dea cu fundul de pământ, se dă cu fundul de pământ. Dacă vrea să umble dezbrăcat prin casă, când ai musafiri, o face, dar bineînțeles ce face? Părintele ia acel copil, nu-l lasă să umble dezbrăcat prin casă dacă are musafiri, bineînțeles. Îl ascunde undeva într-o altă cameră. Pe de altă parte, energia lui Lilith în exprimarea asta pură, instinctivă, naturală, cum am spus, ne-a fost reprimată în copilărie. De exemplu, ar putea să existe varianta pentru foarte mulți dintre noi, da? Acum, hai să fim sinceri, că în copilăria mea, la un moment dat, comportamentul meu nu, hai să spunem așa, nu îi convenea părintelui, indiferent care era acel comportament al meu, și părintele mă făcea să mă simt rușinat. Nu face asta că e rușine, nu spune asta că e rușine. Toți am crescut sub această energie de rușine, da? Și atunci ce am făcut? Toată energia lui Lilith a fost reprimată în noi înșine și tot ceea ce credem că e rușinos în societate, da? Tot ceea ce simțim că ne produce rușine, reprimăm și se transformă în umbră. Nu vrem să se vadă, pentru că nu este acceptat social. Da? De-aia am adus aici diavolul și de-aia am adus aici împărăteasa. Voi explica un pic mai târziu. Ce mai reprezintă Lilith în noi? Rebeliunea împotriva patriarhatului. Fiecare dintre noi, indiferent femei, bărbați, bineînțeles, avem
acel sentiment de îmi vine să-i rup capul lui X, lui Y, nu? Pentru că încearcă să mă limiteze. În momentul în care vorbim despre patriarhat, nu vorbim doar la nivel de neapărat de părinți, ci și de societate, prieteni și așa mai departe. Da? Oricine este o figură de autoritate sau, într-un fel sau altul, avem o relație de autoritate și subaltern, da? Provoacă în noi această rebeliune, nu? Explicația rebeliunii se află, n-am scris aici, se află în mitologie. Lilith a fost, în mitologie, este cunoscută ca fiind prima soție a lui Adam. Dumnezeu a creat o femeie și un bărbat din același material, din lut. Da? Lilith a fost creată, bineînțeles, după, într-un mod, hai să zicem, cu drepturi egale, să zicem, da, pentru că a fost creată din același material, se presupune că trebuia să aibă drepturi egale cu Adam, ceea ce, bineînțeles, nu s-a întâmplat. Aici intervine patriarhatul, da? Dumnezeu a zis, tu ești femeia, trebuie să fii supusă bărbatului, ai venit, te-am făcut, da? Dumnezeu a zis, te-am făcut, te-am adus pe acest pământ ca să, cum se zice, hai să zicem așa, să faci copii, da? Ca să populăm globul ăsta pământesc. Ei bine, rolul lui Lilith era să facă copii, să fie supusă lui Adam. Ceea ce ei i-a produs o foarte mare, hai să spunem așa, rebeliune. De ce? Pentru că, conștientizând faptul că a fost creată din același material, a spus de ce Adam trebuie să aibă alte drepturi, da? Și eu trebuie să fiu, nu știu, supusă. Când el are chef să facă sex, eu trebuie să fiu prezentă. Dacă, nu știu, trebuie să facă exact cum vrea el și cum vrea Dumnezeu. Și atunci a devenit rebelă, da? Pur și simplu, există mituri în care se spune că a fost expulzată din paradis, dar există alte mituri care spun că s-a auto-expulzat. Acum, nu are importanță, ideea în sine a rebeliunii este împotriva limitărilor, da? Unde noi simțim că suntem limitați, asupriți și așa mai departe. În noi se naște, iese Lilith sub această formă rebelă. Mai departe, traumele în legătură cu corpul nostru, Lilith ne vorbește și despre asta, tabuurile sociale și sexuale pe care le avem fiecare dintre noi, da? Care, bineînțeles, sunt reprimate. Din nou ajungem sau ne întoarcem, dacă vreți, în copilărie, unde ni s-a spus nu e bine să faci aia, nu e bine să spui aia și reprimăm absolut tot ceea ce se consideră că este tabu, da? Este interzis. Și atunci, bineînțeles, că începem să avem traume împotrivă cu noi, împotrivă cu traumele în ceea ce privește corpul nostru, în ceea ce privește cum gândim, ce spunem, totul se transformă într-o traumă. Da? În momentul în care reprimăm toate aceste, sau hai să zicem așa că sunt foarte bine implementate ca tabuuri, da? Și ca traume în noi, la un moment dat va ieși o furie pe care nu o putem controla. Da? Aici am scris Hulk. Nu știu dacă cred că așa se zice în engleză. Aici în spaniolă, spaniolii, Span English aici, ei citesc cum se scrie. Așadar, probabil că o să mă încurc, sigur o să mă încurc și o să zic Hulk la un moment dat, dar veți înțelege despre ce e vorba. Ce se întâmplă aici cu Hulk ăsta, da? Monstru verde care se transforma în momentul în care era furios. Ei bine, așa se manifestă Lilith în momentul în care noi reprimăm toate aceste, hai să spunem așa, traume și toate această, când vrem să reacționăm, nu ne dăm voie, reprimăm acea reacție, se transformă în furie și la un moment dat va ieși și ceva
ce se va întâmpla este că vom produce în jurul nostru, bineînțeles, un dezastru. Cam asta este energia lui Lilith în linii mari. Da? Ce s-a întâmplat în Fecioară, pentru că până acum, până pe data de 29, Lilith a stat în Fecioară. Da? În Fecioară ce a vrut să scoate în evidență de la noi, și mi-aș dori să dați timpul înapoi, de acum 9 luni de zile, când a intrat în Fecioară, și să vă aduceți aminte, pentru că Fecioara este energia, hai să spunem așa, obsesivă-compulsivă, da? Este foarte axată pe detalii, este foarte axată pe să fie totul cumva așa perfect. Da? Ei bine, această energie de perfecțiune, de critică, autocritică și așa mai departe, Lilith a vrut să o dea peste cap și să scoate în evidență că putem să ne dăm voie să fim imperfecți. Aduceți-vă aminte dacă din momentul în care Lilith, acum 9 luni de zile, a intrat în Fecioară, ați simțit înăuntrul vostru un soi de dorință, să spunem așa, de a te arăta imperfect. Să nu mai ții cont dacă ai făcut bine un lucru, să nu mai ții cont dacă ai pus, nu știu, dacă lumânarea asta stătea aici și am pus-o în partea asta la altă. Da? Deci e vorba despre detalii de genul ăsta. Da? Intrând în balanță, vibrația este total diferită, pentru că balanța, bineînțeles, are de văzut cu altfel de energie. Balanța, în primul și în primul rând, se referă la relații, relația eu-tu, relația eu-celălalt, indiferent care este acel celălalt. Poate fi partenerul de viață, copilul, fratele, șeful și așa mai departe, prietenii, da? Tot felul de relații, asociații noștri și așa mai departe. Balanța are de văzut cu armonia, are de văzut cu împăcarea, cu frumusețea, pentru că e guvernată de Venus, da? Are de văzut cu diplomația, are de văzut cu egalitatea, 50-50, are de văzut cu justiția și în același timp are de văzut cu aparențele, cu indecizia. Sunt foarte multe aspecte în energia balanței în care de multe ori balanța asta nu este echilibrată în noi. Acolo unde avem balanța pe harta noastră natală, va trebui întotdeauna să încercăm să fim cât mai juști, nu, corecți, hai să zicem corecți, că nu mi iese așa, cât mai corecți posibil și să fie pe egalitate de drepturi. Ei bine, Lilith va scoate foarte mult în evidență egalitatea de drepturi, egalitatea de între persoane, în relațiile pe care le avem și, bineînțeles, corectitudinea. Lilith este această energie pură, instinctivă, care, dacă ne-am dat voie să o exprimăm, se poate exprima într-un mod foarte creativ. Aici n-am scris, dar hai să scriem. Într-un mod foarte creativ, într-un mod în care, în momentul în care ne împăcăm cu partea noastră de umbră, da, o acceptăm. De ce să nu acceptăm că avem un diavol înăuntru nostru? De ce încercăm să fim atât de diplomați și să zicem, mai ales în ziua de astăzi, da? În ziua de astăzi toată lumea e pusă pe diplomație. Vai, Doamne, nu mai poți să fii furios sau nu mai poți să simți, de exemplu, nu știu, furie ca să plângi, da? Nu, e ca și cum trebuie să fie în zen, toată lumea trebuie să fie zen. Nu e ok așa, pentru că balanța se dezechilibrează, unde trăim într-o lume duală, unde există bine, există rău, există alb, există negru, există zi, există noapte și așa mai departe, da? Lumea în care trăim este duală, așadar de ce să nu acceptăm că avem o parte luminoasă și o parte obscură? De ce ascundem umbra? De ce să ne mai producă rușine? Asta vrea să scoată Lilith în evidență de la noi în orice semn zodiacal, dar în semnul balanței vorbim despre relațiile noastre.
În momentul în care ne dăm voie, am vrut să-mi continui ideea și am uitat bine că mi-am făcut aici hârtiuțe, că dacă nu mă pierd în explicații, în momentul în care ne dăm voie să ne exprimăm această energie pură, indiferent că este ea negativă sau pozitivă, creativitatea pe care, hai zicem, că se va naște, creativitatea care se va naște în noi, va fi, într-un fel sau altul, eul nostru va fi unul foarte autentic. Ne vom da voie, da, ne vom da voie să ne acceptăm în primul și în primul rând și să intrăm în această armonie interioară despre care vorbeam și să ne recuperăm puterea personală, cunoscându-ne cu adevărat cine suntem, ce zace în noi, ce ne place, ce nu ne place la relația pe care o avem, relațiile pe care le avem, insist, pe tot felul de relații, da. Lilith, când intră într-un semn zodiacal, ceea ce vrea să caute la nivel colectiv, pentru că aici nu vorbim despre o interpretare personală, fiecare dintre noi, dacă vă știți harta natală, bineînțeles, puteți să știți unde, să vă uitați unde aveți balanța pe harta voastră natală și în funcție de casa respectivă este acolo unde, să zicem așa, că se va pune în evidență în viața voastră, asta la un nivel personal, dar nu vom face asta aici. Aici vorbim despre nivel colectiv, da. Deci în momentul în care Lilith intră într-un semn zodiacal, la nivel colectiv, ce vrea să scoate în evidență este să scoată la suprafață autenticitatea, creativitatea noastră, da? Adevărul. În balanță va scoate în evidență motivele autentice pentru care stăm în anumite relații. Subliniat ceea ce am zis. Motivele autentice pentru care stăm într-o relație. Indiferent care este ea, insist. De ce? Mențin relația pe care o am. De ce? Sau motivele autentice pentru care vreau să intru într-o relație. Pentru că dacă sunt singur, poate am un motiv anume să intru într-o relație. Că nu vreau să fiu singur, sau cum sunt alte persoane care zic că eu nu vreau să îmbătrânesc singur, sau nu știu, orice fel de chestie. Dar motivul autentic care e, nu pentru că nu vreau să trăiesc singur. Pentru că probabil aici este ceea ce noi ascundem. Dacă eu sunt singură și vreau să intru într-o relație, poate nu vreau să intru într-o relație cu adevărat. Intru într-o relație așa, nu știu. Pentru că, nu știu, am nevoie să mă sprijine din punct de vedere financiar, am nevoie de cineva pe care să-l găsesc acasă când vin de la muncă, tot felul de motive ascunse, să spunem așa. Lilith va scoate în evidență în această perioadă motivul pentru care vrei să intri într-o relație, motivul pentru care stai într-o relație, indiferent care este calitatea acelei relații. Va scoate în evidență dacă există egalitate, da? Dacă există egalitate, reciprocitate, dacă primesc și dau, bineînțeles, în aceeași măsură. Acum, problema cu rețelele sociale sau cu pozele pe Facebook sau pe Instagram sau toate aceste, știu și eu, imagini pe care încercăm să le lăsăm pe Facebook sau pe Instagram din punct de vedere al imaginii relației noastre, pentru că sunt foarte multe persoane, știm cu toții, care afișează o imagine în pozele de pe rețelele sociale, vai, Doamne, ce fericiți suntem, dar numai noi știm de fapt de ce stăm împreună. Aici toate aceste lucruri vor ieși foarte mult în evidență în această perioadă. Lilith ce vrea să facă este să ne facă să îndrăznim, să vedem că o relație cu oricine din viața noastră este o relație perfectă. De ce? Pentru că celălalt întotdeauna va fi oglinda sau maestrul nostru. Dacă eu, de exemplu, nu-l accept pe celălalt ca oglindă sau maestru, ce voi trăi
va fi probabil o relație toxică. Probabil că voi trăi o relație unde va exista infidelitate, probabil că va fi rușine să mă afișez sau mi-e rușine pur și simplu de partenerul pe care l-am, pentru că, nu știu, hai să zicem așa că, într-un fel sau altul, ce nu-mi place ceva la el, dar ascund, da? Dar, de fapt, dau imaginea că, vezi, Doamne, suntem fericiți, dar înăuntru meu zace altceva. Probabil că voi trăi într-un fel sau altul într-o energie în care voi spune că alții dintre noi vom spune că nu avem nevoie de nimeni în viața noastră. Atitudini, da? Sunt atitudini nevrotice, să spunem așa, unei Lilith în balanță, în momentul în care nu recunoaștem că cel de lângă noi este oglinda sau maestrul nostru. Pentru că ce facem este că proiectăm pe acea persoană de lângă noi toată această umbră a noastră pe care noi nu o vedem, este inconștientă. Mulți dintre noi suntem conștienți dacă am făcut o muncă personală, dar dacă n-am făcut o muncă personală, întotdeauna vom proiecta pe celălalt toate aceste lucruri, da? Toate, că el e toxic, că el este infidel, că el este, nu știu, mă face să-mi fie rușine cu el și așa mai departe. Toate aceste aspecte sunt în noi, dar noi nu le putem vedea. Ce mai am pe aici? Aceste atitudini nevrotice a lui Lilith în balanță, cele despre care vorbeam mai devreme, ce va face este, va face ca relațiile mele să fie dezechilibrate sau să se dezechilibreze în loc să fac cumva, să-mi dau seama, pentru că Lilith asta vrea să-mi pună în evidență, trebuie să-mi dau seama că sunt în armonie cu cine sunt. Pentru că este propria mea proiecție. Și aici are cea mai mare relevanță. Am scris 2 proverbe, spune-mi cu cine umbli și voi ști cine ești, sau cine se aseamănă se adună. Da? E foarte complicat pentru noi să recunoaștem că dacă am, nu știu, un partener cu care mi-e rușine să ies în lume, nu ne dăm seama că noi l-am ales de fapt. Sau mă face de rușine. Da? Deci, cine se seamănă se adună. Vom continua cu explicația. Prin relația cu celălalt, bineînțeles că mă pot vedea pe mine și comportamentul meu. Dacă și numai dacă vreau să văd asta și nu continui să ascund că am această parte pe care de fapt o proiectez. Vor cădea, în același timp, în această perioadă, vor cădea foarte multe măști sociale. Măști sociale, cu cât mai falsă este imaginea pe care tu o afișezi pe rețelele sociale, de exemplu, cu atât de mult se va deforma sau cu atât de... Da, cu atât mai mult se va deforma. Lilith în balanță ne spune că trebuie să fim autentici și din autenticitatea noastră să intrăm în relații, da? Nu din măști. Lilith nu suportă ipocrizia. Cum am vorbit aici că a fost cea care a produs rebeliunea împotriva patriarhatului în mitologie, da? Ea s-a pus împotriva lui Dumnezeu. Despre ce vorbim, da? Acum vorbind metaforic, da? Lilith nu suportă ipocrizia. Așa că în legătură cu relațiile sociale, dacă eu, de exemplu, pun o poză pe o rețea socială și modific poza aia cu 15.000 de filtre ca să arăt că sunt așa cu, nu știu, 20 de ani mai tânără, e bine, în final sau la final va ieși poza aia ca și cum aș avea 20 de ani mai mult. Pentru că se va pune în evidență ceea ce eu nu îndrăznesc de fapt se va pune în evidență faptul că eu nu îndrăznesc să mă arăt așa cum sunt. Da? Balanța este guvernată de Venus, iar Venus este iubirea de sine. Pe o bucățică de energie pe care o are Venus implică și iubirea de sine.
Mă iubesc și mă accept așa cum sunt. De ce trebuie să-mi pun niște filtre? Și mă iubesc cu caracterul pe care l-am. Bineînțeles, pot să fiu și o doamnă, pot să fiu și un diavol. De ce nu? De ce să nu-mi dau voie să-mi arăt fața de diavol din când în când? Da? Mă iubesc așa cum sunt, cu caracterul pe care l-am și nu voi încerca să păcălesc pe nimeni cu o imagine falsă. Iubirea de sine, care este atât de discutată în ziua de astăzi, unde suntem întrebați cât de mult ne iubim pe noi înșine ca să permitem anumite lucruri în relațiile noastre. Nu spun că este rea întrebarea sau greșită, nu. Ideea este că fiecare dintre noi ne iubim atât cât ne permitem să facem ceea ce simțim că avem nevoia să facem. Dacă ceea ce eu simt nevoia este, nu știu, să mă relaționez cu cineva inadecvat, că e ieșit din comun, da? Cu o persoană ieșită în comun, este pentru că acolo eu probabil că voi avea oportunitatea să mă înfrunt cu demonii mei, da? Pentru că celălalt, să nu uităm că este oglinda și este maestrul meu. Poate însemna iubire de sine, indiferent că eu vreau să intru într-o relație cu o persoană inadecvată pentru mine. Într-un fel sau altul, este iubire de sine. Lilith în balanță zice că nu există relații toxice, ci există relații terapeutice. Îmi place foarte tare conotația în loc de toxic să spunem terapeutic. Sau să încercăm să acceptăm acest concept, da? Să-l înlocuim în loc de toxic cu terapeutic. Pentru că ceea ce trăim în relațiile noastre, vrem să trăim în acel moment al vieții noastre. Inconștient, atenție, totul este inconștient. Pentru că celălalt este oglinda noastră și că și noi avem nevoie de acea persoană ca să ne putem vedea. Despre asta ne vorbește maestrul din fața noastră. Bineînțeles că acest lucru, repet, este inconștient. Dar nimeni nu stă într-o relație toxică dându-și seama că celălalt este maestrul sau oglinda lui. Când cuvântul toxic îl schimbăm, după cum am spus, în terapeutic, ne eliberăm de o grămadă de sentimente de vinovăție. Sentimentele de vinovăție că nu putem să ieșim din acea relație, putem să înțelegem că acea relație ne propune sau ne obligă într-un fel sau altul să vedem că trebuie să facem o schimbare în noi înșine. Atunci, toxicitatea dispare și apare acea iubire de sine, în loc să apară critica, că eu sunt o fraieră, nu știu, proastă și așa mai departe, cum ne zicem fiecare dintre noi. Ne etichetăm într-un fel anume de ce stăm într-o relație toxică, că ar fi trebuit să fac X, să dreg și așa mai departe. Lilith în balanță vrea să ne elibereze de ideea falsă de cum trebuie trăită iubirea și să îndrăznim să trăim iubirea din lecția sau lecțiile pe care ne-o dă acea relație cu celălalt. Asta este un fel de, să spunem așa, eliberare sau un diamant, un tezaur pe care ne-l dă Lilith, un mare cadou pe care ne-l face Lilith. Balanța ne vorbește și despre pact, egalitate, da? De exemplu, dacă eu vreau să fac un pact, nu știu, vreau să semnez un contract, n-are importanță ce fel de contract, de închiriere, de vânzare, cumpărare și așa mai departe. Eu pot, înainte să semnez acel contract, pot foarte bine să precizez că vreau anumite clauze în acel contract. Da. Cu orice persoană, fie ea partener de viață, fie ea un prieten, un șef, nu știu, oricine, cu care eu vreau să fac un pact, să semnez un tip de contract, va trebui să îndrăznesc în această perioadă de 9 luni de zile. Este foarte important să înțelegem că avem 9 luni de zile la dispoziție, aproape un an de zile, dragii mei, să putem să facem, să intrăm într-o relație armonioasă și sănătoasă.
Dar înainte să intri sau să-ți repari relația pe care o ai, trebuie să îndrăznești să pui pe masă clauzele pe care tu le vrei în acea relație. Sau contract, să continuăm cu contractul, da? Să pun pe masă gunoiul meu și să spun, ok, asta sunt cu adevărat. Am și eu păsăricile mele, am și eu, aia pot să accept, aia nu pot să accept, ce eu ofer, vreau să primesc, să fie corect, să fie just pentru amândoi, da? În momentul în care eu pun pe masă gunoiul meu, ceea ce eu sunt cu adevărat și nu mai reprim absolut nimic, și nu pun o imagine falsă de vai Doamne, eu sunt cea mai cea și așa, acea relație va fi cât mai echilibrată. Dacă eu îmi pun din start clauzele sau gunoiul pe masă, da? Pentru că dacă încerc să pun acele filtre despre care vorbeam, în final ceea ce va apărea va fi, bineînțeles, o dezarmonie și o relație dezechilibrată pe care, de fapt, nu mi-o doresc. Dar asta voi produce în momentul în care introduc filtrele, da? Cu Lilith în balanță, procesele judiciare vor fi foarte expuse și ele și foarte importante. Trebuie să avem grijă dacă avem un proces, să zicem așa, în justiție, mă refer la tribunal, da? Ai un proces, vrei să divorțezi, nu știu, ce-o fi, nu contează. Va trebui să îndrăznim să renunțăm la justiția umană, pentru că justiția umană este critică, este, cum spun, foarte personală. E ca și cum, doamne, dacă mie mi-a făcut rău persoana aia, nu mă las, e un fel de răzbunare, nu mă las până când nu mă duc în tribunal, o dau în judecată și o las fără nimic. Deci aici justiția umană trebuie, pentru că Lilith este foarte naturală, pură, da? Vrea să scoată sinceritatea la suprafață, nu falsitatea. Atenție mare aici! Va trebui să îndrăznim să renunțăm la justiția umană și să acceptăm adevărata justiție. Adică, ce-i corect, dă-i cezarului ce al cezarului. Trebuie să existe corectitudine neapărat în procese judiciare. Să îndrăznim să vedem ce este cu adevărat just, corect, atât pentru mine cât și pentru celălalt, eliminând acea justiție umană. Sfatul cu Lilith în balanță este următorul. Nu intra în proces, nu te judeca în instanță cu nimeni dacă știi că fondul, intenția ta nu e pură, doar pentru că legea te protejează. Ceea ce vreau să spun este că să nu încerci să aperi ceva în care știi că nu ai dreptate de fapt, chiar dacă legea zice că da, ai dreptate, pentru că Lilith va face să iasă la lumină intențiile tale ascunse. Însă, dacă tu știi că intențiile tale sunt reale, pure și așa mai departe, propune tu un acord, un pact. Vorbim despre acel pact despre care am vorbit acum câteva minute. Nu lupta pentru ceva ce nu este important sau corect față de celălalt. Foarte important să rămânem cu aceste informații, dragii mei. Luptă pentru ceea ce este corect și atât. Dacă este ilegal sau incorect ceea ce vrei să faci, sentința va fi probabil în contra ta sau cu mult mai multă siguranță ar putea să fie în contra ta, sau se vor descoperi probe care să demonstreze că intențiile tale nu sunt corecte, nu sunt oneste. Da. Lilith se expune, ea nu se ascunde. Deci aici vorbim despre acea energie pură. De exemplu, hai să zicem așa că ești în divorț, ca să înțelegeți mult mai bine ce vreau să spun. Și ai șansa să-ți denunți partenerul pentru ceva anume, X, Y, Z, ce ți-a făcut el în timpul căsniciei, pentru că legea e de partea ta și ai vrea să obții mai mulți bani ca să, nu știu, ca să nu mai muncești și așa mai departe. Ei bine, e posibil să fii tu cel care pierzi sau cel care pierzi. Aici nu vorbim doar despre femei, atenție, Lilith este o energie feminină, într-adevăr, dar nu înseamnă că nu există și pe harta natală a unui bărbat. Bărbații, dar și ei conțin această energie a lui Lilith. Și ei conțin și alb și negru, yin și yang. Da? E mult mai corect să
Ne uităm să vedem care este cel mai bun acord pentru cei doi implicați în acest proces de divorț, de exemplu. Avocatul poate să spună că poate căuta tot felul de tertipuri, de chestii, trestii, să-i facă să-i dreagă partenerului tău. Mare grijă cu aceste lucruri, cu Lilith în balanță, dragii mei. Este o avertizare foarte punctată cu această energie. Mare grijă cu manipularea, cu minciuna, da, ca să avem beneficii care nu ne corespund, care nu sunt corecte. Da. Ceea ce e ok și e corect, da, luptă pentru drepturile tale. În momentul în care este o luptătoare pentru drepturile personale, Lilith, dar trebuie să fie pentru o cauză justă, nici de cum pentru a manipula sau a face niște lucruri în favoarea ta dacă nu-ți corespund acele lucruri. Balanța ne vorbește și despre luarea deciziilor. Va fi o perioadă de 9 luni de zile în care probabil că, așa cum energia balanței este o energie care cântărește foarte mult înainte de a lua o decizie. Este cunoscută energia balanței pentru dificultatea de a lua decizii, pentru că nu vrea să greșească și de aceea o costă foarte mult, bineînțeles, să se decidă. Balanța este un semn de aer, mental, înțelegând și acceptând faptul că suntem oameni, dragii mei, avem fiecare dintre noi o minte în capul nostru, mintea este duală, trebuie să înțelegem și să acceptăm că suntem oameni și că suntem indeciși prin naturalețea noastră, sau, da, naturalețea cred că e corect în românește. În momentul în care vom încerca să luăm decizii pe parcursul acestor 9 luni de zile, dintr-o mentalitate duală, adică să încercăm să înțelegem că gândirea noastră este duală, gândurile noastre se duc dintr-o parte în alta, acum gândim ceva, în 2 secunde gândim altceva sau altcumva, da? Deci trebuie să înțelegem acest aspect, că avem o minte duală, la fel de bine cum trăim într-o lume duală, da? Insist. Lilith în balanță ne dă oportunitatea să ieșim din gândirea duală. Cum? Să ne observăm gândurile. Într-un mod foarte conștient, da? Te uiți și vezi pe unde pleacă, unde țopăie gândul, ca să glumim, că parcă sunt prea serioasă. Așadar, în momentul în care tu vezi că gândul îți pleacă dintr-o parte în alta, pe o altă frecvență, oprește-te. Oprește-te, nu încerca să iei o decizie. Oprește-te, observă-ți gândurile și îndreaptă-te către intuiție. Fiind o energie feminină și pură, instinctuală, da? Instinctivă și foarte creativă și naturală, această energie zace în noi și putem să ne conectăm cu ea prin intuiție. Da? Încearcă să observi ce este în spatele acelor gânduri sau acelui zgomot de gânduri pe care îl ai. Pentru că în spatele acelui zgomot întotdeauna apare claritatea. Dă-ți voie să fii indecis, niciun fel de problemă, nu te grăbi să iei decizii în aceste 9 luni de zile, dar acea indecizie ascult-o. Ascult-o. Pur și simplu ascult-o ca și cum ar fi un zgomot, da? O gălăgie afară pe stradă, să zicem, și încearcă să găsești ce zace în spatele acelui zgomot. Ascultă-te și vezi ce-ți dorești tu cu adevărat. Mie place să... Dar voi spune un pic mai târziu. Pentru că în final ceea ce va apărea va fi acea, să spunem așa, în momentul în care eu mi-ascult intuiția sau mă ascult pe mine ca să văd ce vreau cu adevărat. Îmi place, de-aia am spus, am vrut să spun mai devreme ce îmi place. Și avem o întrebare extraordinar de interesantă pe care am scris-o aici, ca să putem să luăm o decizie, ascultându-ne ce ne dorim cu adevărat, cu ajutorul acestei părți instinctive, intuitive, este întrebându-ne dacă nu ar exista nimeni,
numai puțin, că ridică jaluzeaua, fetița mea s-a trezit. Dacă nu ar exista nimeni care să mă vadă, ce aș face? Ce-mi doresc cu adevărat? Dacă nimeni nu m-ar judeca, ce aș face? Întrebări foarte coerente, să spunem așa, ca să putem să luăm o decizie. Fără să ne fie frică că vom greși. Da, putem să greșim. Și care e problema? Pentru că atunci când ne conectăm cu intuiția noastră, în general, nu greșim. Din experiența mea, atunci când nu mi-am ascultat intuiția, a fost o greșeală pe care am făcut-o de fapt. Lilith este ceea ce nu vreau să văd și este aici în spatele meu, da? Este ceea ce nu vreau să văd. Este în subconștientul meu. Este ca o bombă eliberatoare, într-adevăr, de conștiință, dacă îmi dau voie să-mi accept acea parte întunecată. Mai avem niște informații foarte utile pentru... Dați că am amestecat aici foile, pentru că am scris de foarte... am câteva zile de când încerc să pregătesc materialul ăsta și l-am împărțit pe categorii și acum le-am bulibășit un pic, să zic așa, între ele, dar imediat le rezolvăm. Mai am de pus în evidență câteva aspecte care se vor pune în evidență cu Lilith în balanță. Comportamentul de umbră, în momentul în care scoatem doar diavolul ăsta din noi, da? Când suntem furioși și iese Hulk, da, bun. Pe partea de umbră, manifestarea pe care putem să o avem cu Lilith în balanță față de partenerii noștri sau față de prieteni, relațiile noastre, da? Lilith în balanță va face să ne obligă cumva să ne asumăm și să recunoaștem incomoditățile din relațiile noastre. Pot ieși la lumină lucruri care nu ne vor plăcea nici de la noi, nici de la ceilalți, în acele relații unde ne simțim asupriți sau limitați, unde nu suntem lăsați să fim noi înșine. Lilith va căuta eliberarea, pentru că ea caută întotdeauna egalitate și drepturi egale, da? Deci, rebeliunea despre care vorbeam este una dintre manifestări. Se va căuta, vrem, nu vrem, în noi se va naște această rebeliune. Tema sexualitate va fi foarte expusă în aceste 9 luni cu Lilith în balanță, în relațiile de cuplu. Vor exista relații de cupluri care vor trebui să discute despre tabuurile sexuale pe care le au. Alte cupluri vor explora probabil alte alternative. Alte cupluri se pot lăsa tentați, să zicem așa, între ghilimele, de triunghiuri amoroase, responsabilizându-se, sau vor trebui neapărat să se responsabilizeze de actele lor. Nu putem să presupunem că Lilith este doar o vampă, pentru că aici, în această combinație, Lilith poate fi catalogată sau etichetată ca femeia fatală, da? Amanta aia cu care tu ai un sex nebun pe care niciodată nu ți-ai dat voie să-l ai acasă cu nevasta, sau tu ca femeie arde în tine focul ăsta, dar n-ai curaj să-i spui a lui tău, pentru că, partenerului tău. Nu ai curaj să-i spui pentru că probabil vei crede că, cum e tabu, pentru că aici taburile sexuale vor ieși la lumină, în loc să-i spui partenerului ce nevoie ai din punct de vedere sexual, preferi să te duci să-ți faci un amant. Da, deci aici se poate și pe o parte și pe alta. Femei, bărbați, nu are importanță. Se vor pune foarte mult în evidență. Acum, pentru cei care, de exemplu, este foarte relevant aici, cei care nu aveți o relație urâtă, toxică, dar există anumite
hai să spunem, frustrări în relația voastră pe care le ascundeți față de partenerul de viață. Nu spuneți ca să nu fiți, nu știu, poate considerați că vă puneți în pericol mai rău relația. Nu, dragii mei, Lilith va ajuta într-un fel sau altul să discutați despre ce nevoie aveți, cel puțin din punct de vedere sexual. Îndrăzniți să vă dezbrăcați cumva inima în fața celuilalt. Minciuna va fi și ea foarte expusă în această perioadă. Lipsa sincerității în relații, lipsa sincerității față de tine, față de celălalt. Încercați să nu vă lăsați tentați să ascundeți lucruri, pentru că vor ieși la lumină, indiferent că voi credeți că le ascundeți bine. Nu. Lilith n-are frică de nimic. Lilith vine și expune așa tot adevărul pe față, cad măștile alea, filtrele despre care vorbeam la începutul acestui video. Ea, într-un fel sau altul, vrea să ne facă să ne arătăm așa cum suntem, puternici. Putere personală a fost unul dintre titlurile pe care le-am ales, pentru că ea asta vrea de fapt. Să ne arate, să ne facă să ne arătăm așa cum suntem. Acolo unde există umbra lui Lilith în relațiile noastre, adică, cum am spus mai devreme, asuprire, limitare, tabuuri, tentații, minciună și așa mai departe, există și lumina care ne dă oportunitatea să ne folosim puterea de exprimare de la egal, ce spuneam mai devreme cu cei care nu aveți o relație urâtă, toxică, dar pur și simplu nu aveți curajul să îi spuneți celuilalt ce nevoie aveți. În momentul în care ne folosim puterea de exprimare de la egal în relațiile noastre, să vorbim din inimă ceea ce simțim că se întâmplă în relația noastră, să spunem cine suntem cu adevărat în raport cu celălalt, ce vrem în acea relație, ce simțim pentru celălalt. Este foarte important să îndrăznim, dragii mei, să fim sinceri odată pentru totdeauna cu noi și cu celălalt, pentru că se pune în evidență, va fi o mare presiune pe fiecare dintre noi. Majoritatea persoanelor au o teamă profundă de a se arăta vulnerabil în fața celuilalt și este probabil cea mai mare greșeală pe care o facem. Eu mai spuneam și în etalările mele câteodată că am văzut într-o etalare cel puțin energia de prietenie dintre parteneri aparte, de a fi soț și soție, de exemplu. De ce nu putem să fim și prieteni? De ce tu nu poți fi cel mai bun prieten al meu în care eu să îndrăznesc să îți spun? Mi-a fost foarte greu și mie să mă deschid față de soțul meu, dar în momentul în care Lilith a tranzitat racul, pentru că eu am Lilith a mea e în rac, și când a tranzitat racul acum 2 ani și un pic probabil sunt de atunci, pentru că stă 9 luni în fiecare zodie, m-am simțit atât de sufocată. A fost o perioadă cumplită, între ghilimele, nu a fost așa chiar cumplită, dar eu am simțit-o cumplită. M-am simțit cum niciodată în viața mea m-am simțit. Și atunci, într-un mod inconștient, am exprimat-o pe Lilith. Nu știam despre Lilith la momentul respectiv. Dar am preferat și am zis, prefer să fiu vulnerabilă sau să mă simt vulnerabilă pentru un berbec. Un berbec e foarte complicat, sau un berbec cu Capricorn, o amestecătură de foarte multă energie. E foarte complicat să-și dezbrace sufletul. Dar am făcut-o și de atunci relația mea cu soțul meu a devenit din ce în ce mai, n-aș spune puternică, dar ne-am conectat mult mai mult unul cu celălalt. Așadar, dragii mei, e un mare dar să poți să faci acest lucru dacă ai cu cine, bineînțeles, insist. Nu vorbim despre persoane care au relații perturbate sau toxice sau nu te duci să-i spui lui nimic pentru că îți rupe oasele după aia. Vorbim despre persoane care nu au probleme în relații, probleme dezastruoase, ci probleme de comunicare de la suflet la suflet și tu simți că partenerul tău este
un partener pe care te poți baza. Atunci, da, dacă nu, nu. Pentru că deschizându-te, dezbrăcându-ți sufletul, da, în fața celuilalt, este un act de iubire de sine. De asta am descoperit-o foarte târziu și mă bucur să fac acest video pentru voi. Pentru că îl las, îmi dau voie să fiu vulnerabilă, da, și îl las pe celălalt să-mi vadă fricile în legătură cu relația noastră. Pentru că cu cât ofer mai mult din mine, da? Cu cât ofer mai mult din mine celuilalt și îl las să mă vadă așa, dezbrăcată, cu fricile mele, cu tabuurile mele, cu partea mea obscură, cu reprimările mele, cu traumele mele, da? Cu tot ce am spus aici, în momentul în care las pe celălalt să mă vadă așa cum sunt, cu cât dau mai mult din mine, pentru că vreau să-mi continui ideea să se înțeleagă, cu cât dau mai mult din mine, cu atât îmi dau mie mai mult, cu atât primesc mai mult din partea cealaltă. Când eu mă deschid față de celălalt, fără să-mi fie frică că îl voi pierde sau că voi eșua într-un fel sau altul, nu va fi frică. Cu cât nu mi este frică că voi fi respinsă, acolo va ieși puterea. Puterea personală despre care vorbeam. Puterea lui Lilith, puterea de a mă pune în fața celuilalt cu capul sus, recunoscând că sunt importantă și că ceea ce eu simt și doresc în această relație și pentru această relație este important. Când punem punctul pe i cu ceea ce este important în relația noastră pentru noi și ne punem pe noi pe primul loc, că noi suntem importanți în această relație, da, energia împărătesei, n-avem cum să nu avem o relație armonioasă cu noi și cu celălalt. Este imposibil să nu se ajungă la așa ceva. Așadar, atunci vei vedea cu adevărat dacă amândoi sunteți într-adevăr implicați în mod egal, da? În mod egal în această relație. Celălalt, dacă este acea persoană cu care ai, cu cine, după cum spun eu, se poate deschide și îți poate recunoaște și el, probabil, că simte frică în această relație sau că îl sperie ceva sau se dezbracă și el alături de tine, își dezbracă sufletul alături de tine, se vulnerabilizează și el în fața ta. Sau pur și simplu, alții ar putea pur și simplu să-și arate cu adevărat neimplicarea. Atunci știi ce ai de făcut, atunci știi ce decizie să iei pentru relația ta, da? Decizia despre care vorbeam mai devreme în ceea ce privește balanța. Indiferent de ceea ce indiferent de ceea ce vei vedea din partea celuilalt, relația ta cu energia lui Lilith va fi vindecată și vei fi în contact cu tine însuți și cu puterea ta personală. Asta vrea Lilith, de fapt, de la noi. Trebuie să înțelegem acest aspect. Acel echilibru pe care îl căutăm în relație, întâi trebuie să ne-l dăm nouă, dragii mei, intrând în contact cu fricile noastre, da, fricile noastre, cu acțiunile noastre, pentru că dacă, de exemplu, până acum, tu ai o relație de lungă durată, dacă până acum ai acceptat, ai făcut anumite sacrificii, ai acceptat un anume tratament incorect din partea partenerului și acum nu o să mai vrei să accepti acel comportament. Atenție, va fi inconștientă energia în tine. Te vei deveni rebelă, că nu știu dacă se spune revela, da? Vei deveni rebelă în perioada asta. Pentru că nu îți va mai fi frică să te expui. Nu vei mai vrea să accepti acel tratament și vei cere ceea ce ai nevoie și este corect să primești. Ceea ce tu consideri că e corect să primești în acea relație pe care o ai. Nu vei mai fi tu cea care să facă orice pentru a-i face pe plac partenerului, ci va trebui să fie reciproc. Dacă ai cu cine, va fi o relație armonioasă sau se va rearmoniza relația. Dacă n-ai cu cine, bineînțeles, atunci va trebui să existe un pact sau să se ia o decizie.
Independența economică a femeilor, foarte important aici, n-am subliniat, independența economică a femeilor va fi foarte întărâtată, între ghilimele să spunem așa, de energia lui Lilith, pentru că Lilith este o feministă convinsă, este prima femeie care a îndrăznit să fie hotărâtă, da? Să fie independentă, este prima femeie independentă. Femeile vor fi mult mai hotărâte să-și câștige banii proprii pentru a nu mai putea fi subjugate sau obligate într-un fel sau altul să rămână în relație unde eforturile nu le sunt recunoscute. O femeie casnică, de exemplu, care se ocupă de casă, copii și soț, nu este plătită în niciun fel, dar nici nu este apreciată munca pe care o face. Așadar, aceste eforturi pe care femeile le fac și nu sunt apreciate vor face, energia lui Lilith va provoca în femei căutarea independenței financiare. Independența sexuală, din nou pentru că Lilith are legătură și cu sexualitatea, independența sexuală va fi un alt subiect pus pe masă în această perioadă. Asta nu vrea să însemne că femeile sau bărbații vor începe să umble așa din amant în amant sau amantă în amantă, nu, ci pur și simplu fiecare dintre noi vom decide cum să ne bucurăm de sexualitatea noastră, da? Este, din nou, intrăm în subiectul tabu, sexualitate. Sexualitatea noastră a fost reprimată, dragii mei, dintotdeauna. Cine nu a crescut cu frâne din punct de vedere sexual e un norocos. Dar foarte mulți dintre noi, cel puțin cei care suntem născuți în comunism, toți am avut reprimată sexualitatea într-un fel sau altul. Vom căuta într-un fel sau altul să punem în evidență, vine să spun mie, ce ne place și ce nu ne place să facem în timpul actului sexual. Să recunoaștem când ne simțim într-un fel sau altul umiliți, să știm să spunem nu dacă nu suntem de acord să facem anumite lucruri în pat. Deci aici e foarte important de ținut în cont că în această perioadă nu vor mai exista persoane care să accepte tot felul de lucruri care nu vor să li se întâmple. Da? Probabil că vom fi mult mai curajoși să spunem cum ne place să fim atinși, nu știu. Pentru că dacă, dragii mei, dacă noi nu ne cunoaștem un pic din punct de vedere al nevoilor sexuale, foarte multe femei, hai să mergem puțin în urmă, da? Foarte multe femei, și am auzit peste tot acest lucru, nu au știut ce înseamnă un orgasm până la cine știe câți ani. Da? Pentru că nimeni nu le-a învățat, nu a existat educație sexuală, nimeni nu le-a explicat ce e la un orgasm, cum se produce un orgasm. Foarte multe femei n-au încercat nici măcar o dată în viața lor să se atingă, să vadă, să-și exploreze corpul într-un fel sau altul. Și nu știm, unele dintre noi nu știm unde se află punctul de plăcere în corpul nostru. Și nu vorbesc numai despre femei, bărbații. Avantajul bărbaților este că pentru ei a fost mult mai... Bărbatul a fost acceptat întotdeauna să se exploreze din punct de vedere sexual, pe când la femei nu a fost așa. Și de-aia vorbim în general despre femei, da? Și despre orgasmul sau plăcerea feminină sau cum știu eu ce-mi doresc, Domne, din punct de vedere sexual. Pentru că e tabu, ne-i rușine să vorbim despre sex. De ce? Dacă vreți, scrieți-mi și putem să facem un video despre sex. Da, mi-e rușine. Eu cred că este cel mai natural lucru din lume și că trebuie să ne bucurăm de sex. Așadar, în primul și în primul rând, explorarea corpului nostru. Vom fi mai îndrăznețe să ne explorăm în această perioadă, ca să putem să-i spunem celuilalt cum ne place să fim atinse, unde și în ce fel și cu ce intensitate, pentru că celălalt nu are cum să știe, cum să ne satisfacă dacă noi nu știm ce ne produce plăcere și ce nu. Așadar, doamnelor, vă invit să încercați în această perioadă să
rupeți acele tabuuri sexuale pe care le aveți, indiferent de vârstă, indiferent de vârstă. Așadar, în același timp este o perioadă excelentă pentru a explora pe plan sexual, să ne dăm voie să fim liberi cu adevărat în a ne cunoaște din punct de vedere sexual, exact ce spuneam mai devreme, pentru că fiecare persoană are nevoi diferite din punct de vedere sexual și, bineînțeles, să știm, să negociem, să ajungem la negociere și pact cu celălalt, da? Ce sunt dispus să fac, ce ești dispus să faci, da? Libertatea emoțională este iarăși un subiect cu greutate în această perioadă. Pentru a intra într-o relație care să fie sănătoasă, indiferent de cât va dura acea relație, întâi trebuie să ne maturizăm din punct de vedere emoțional. Chiar dacă suntem deja într-o relație, este necesar sau obligatoriu să fim sau să încercăm să fim cât mai maturi emoțional posibil. Atunci când eu mă cunosc pe mine, da? Știu că în mine zace atât frumosul cât și urâtul, da? Mă cunosc pe mine, nu mi-e frică să pierd persoana de lângă mine, mi-am dezbrăcat sufletul în fața acelei persoane, da? Sunt independentă din punct de vedere financiar și am autonomie sexuală, ce am vorbit mai devreme, da? Înțeleg că persoana de lângă mine este lângă mine pentru a trăi ceea ce... Nu, stai așa că nu vreau să se înțeleagă greșit. Cred că m-am pierdut undeva. Înțeleg că persoana de lângă mine este lângă mine pentru a trăi lângă ea, da? Să trăim împreună ceea ce suntem, fiecare dintre noi. În acea relație conștientizez că în această relație nu voi găsi iubire, fericire, încredere, adică nu mai stau cu capul în nori să, vai Doamne că, nu știu, dacă am un partener trebuie să mă iubească neapărat, da? Toate acele prostii cu care ni s-au îmbuibat creierii din noi cu să găsim prințul albastru sau Ileana Cosânzeana, da? Conștientizez că în această relație sau înțeleg mental, cognitiv, că în această relație nu trebuie să caut iubire sau nu voi găsi iubire, fericire și încredere, ci le vom construi prin ceea ce eu ofer și ceea ce celălalt îmi oferă. Dacă rămânem în conceptul că în relațiile noastre nu trebuie să ne deschidem, că vrem, pentru că vom suferi, nu vom construi niciodată o relație sănătoasă, dragii mei. Da. Când eu decid să ofer în relația mea, mă cunosc din ce în ce mai bine pe mine. Acea oglindă despre care vorbeam mai devreme, da? Oglinda și maestrul de lângă tine. Tu decizi dacă vrei să te deschizi și să oferi sau nu. Tu decizi. Fiecare persoană este liberă să rămână sau nu într-o relație prin puterea de decizie, nu din necesitate. Întreabă-te de ce ești în relația în care ești. Îți este frică să trăiești singur? Nu poți să trăiești singur fără un partener sau o parteneră? Stai acolo pentru că, nu știu, te întreține sau îți dă un fel de stabilitate? Întreabă-te. Fiecare dintre noi ar trebui să începem să ne întrebăm de ce stăm într-o anume relație. Dacă noi intrăm în procesul de valorare personală, da, noi pe noi întâi, respect de sine și încredere în propria noastră persoană, trebuie să conștientizăm că celălalt ne va trata în același fel în care noi ne tratăm pe noi înșine. În partea de umbră, Lilith scoate în evidență și violența. Atenție și cu acest aspect. Fie ea violență verbală, fie ea violență fizică, umilința, da? Toți cei care trăiesc în acest gen de relații, să zicem, în care nu se respectă unul pe celălalt, se jignesc, se umilesc, se bat, în această perioadă se vor intensifica aceste lucruri pentru a putea fi corectate sau rupte. Va ieși în evidență și plângerea asta și mă plâng toată ziua de partenerul de viață. E un foarte bun moment, aș spune eu. De ce spun că va ieși în evidență plângerea? Pentru că fiind
Lilith este o oală sub presiune, să înțelegem așa cumva, da? Halcul ăsta despre care vorbeam mai devreme. În momentul în care reprim toate lucrurile astea în mine, în relația cu partenerul de viață, la un moment dat, nu fac altceva decât să mă plâng. Că ești un nemernic, că ești un nu știu cum, că ești o parașută, că sunt foarte multe etichete care se pun așa, că ne plângem, pur și simplu. Și probabil că ne vom plânge, sau mă rog, unii se vor plânge din ce în ce mai mult în această perioadă. Va trebui să conștientizăm că stăm toată ziua și ne plângem de partenerul de viață. E un foarte bun moment de a renunța, de a ne mai plânge, la a ne mai plânge de celălalt. Într-o relație de la egal, cum se presupune că trebuie să fie, pentru că aici vorbim despre balanță, da? Relațiile vor trebui să fie de la egal, înseamnă că pot să-mi exprim nevoia de a fi sprijinit sau de a fi ajutat de către partenerul de viață, în loc să stau să mă plâng că, vezi, Doamne, nu face nimic, nu știu, că nu face piața, că nu are grijă de copii, că nu, ce știu eu, ce am eu nevoie, da? Când nu fac decât să țin în mine, tac și înghit, și nu spun că am și o nevoie de sprijin, că am nevoie de ajutor din partea celuilalt și acumulez în mine, acumulez, ce acumulez? Frustrări, nervi, stres, mă enervez, încep să se înfurie, da? Într-un fel sau altul, ce se poate simți în momentul în care reprimăm și nu spunem, ne vom simți singuri în acea relație și vom căuta motive să ne plângem în continuare și să în același timp ne plângem, dar îl și disprețuim pe celălalt. Trebuie să ajungem, după cum am spus, într-un fel sau altul în această perioadă, să ajungem la o încredere foarte, foarte profundă în noi înșine și să acceptăm că nu e nicio problemă dacă relația noastră eșuează. Mulți dintre noi considerăm că, vezi, Doamne, că, nu știu, relația e pentru totdeauna și că trebuie să îmbătrânim împreună. De ce? Cine a spus asta? Din nou vorbim despre patriarhat. Vorbim de alte secole, da? Nu mai suntem în alte secole. Într-o relație nu există eșec, există experiență și evoluție personală. Așa cum am spus în prima parte a videoului, relația nu e toxică, e terapeutică. Așadar, dacă ai o relație în care te plângi de partenerul de viață, de ce mai stai acolo? Întrebări pentru tine. Cât timp mai ai de gând să mai stai acolo? În relația cu celălalt, ce se pune în evidență este propria umbră, propria noastră umbră, insist pe oglindă și maestru, nu este umbra celuilalt. Un partener de viață este oglinda propriei noastre energii, ne pune în evidență ceea ce avem înăuntru nostru și de care nu suntem conștienți. Avem niște evenimente importante în aceste 9 luni cât Lilith va sta în balanță. Pe 10 iulie va face prima, să spunem așa, primul eveniment, un trigon cu Pluto din Vărsător. Pe 24 septembrie, conjuncție cu Venus din Balanță. Pe 2 octombrie va fi o eclipsă de soare în Balanță. Pe 18 decembrie, opoziția cu Chiron din Berbec, pe axa Berbec-Balanță, și pe 1 decembrie trigon cu Jupiter din Gemeni. Toate aceste evenimente vor pune în evidență nevoia de a ne vindeca pe noi înșine, a ne vindeca relațiile, privindu-ne pe noi întâi, insist, pe noi întâi, ce oferim noi în relația noastră, cum oferim noi în relația noastră. Ne dăm voie să ne deschidem către celălalt cu tot ceea ce avem în noi, și cu bine și cu mai puțin bine, și cu alb și cu negru. Ne dăm voie să ne vedem vulnerabilitățile, propriile noastre vulnerabilități, noi să le vedem întâi și apoi să le expunem celuilalt. Ne dăm voie să le acceptăm și să ne recuperăm puterea personală. Toate aceste tranzite și aspecte dintre Lilith și restul planetelor ne invită să facem, să ne privim pe noi înșine, da? Să o facem și să, în același timp,
Ne vor spune că noi suntem liberi să alegem. Da. Ceea ce ni se cere de fapt este ca fiecare dintre noi să ne responsabilizăm de fricile, tabuurile, rușinea, dorințele noastre cele mai ascunse. Dacă eu, de exemplu, stau cu cineva care nu mă respectă, eu nu mă respect pe mine. Dacă stau lângă cineva care mă maltratează, aleg să fiu eu propriul meu maltratator. Nu știu dacă e corect maltratator în românește, dar mă înțelegeți. Dacă stau cu cineva care mă respinge, eu mă resping pe mine. Dacă există cineva care nu mă alege pe mine, unde nu mă aleg eu pe mine? Unde nu mă pun eu pe mine pe primul loc? Atunci unde e puterea mea personală? Puterea este înăuntrul meu, în ceea ce eu decid să cred sau să creez pentru mine, bazându-mă pe iubirea pe care mi-o dau mie însumi. Lilith nu este arhetipul femeii care cerșește iubire sau a bărbatului care cerșește iubire sau atenție, nu. Ea se iubește pe ea însăși și când s-a simțit subjugată de Adam, a cerut libertatea. Trebuie să înțelegem într-un fel sau altul că avem aceleași drepturi în relații, dragii mei, drepturi egale între femeie și bărbat, cel puțin dacă nu vorbim despre drepturile feministe, pentru că atenție că cu Lilith se poate accentua această rebeliune feminină în care dacă ești atât de autentic și zici, da, eu recunosc pe Lilith și nu mai tac, mă exprim îmi dau voie să mă exprim cum vreau eu și îmi dau voie să fac aia și fac, dar faci doar asta și nu există echilibru, atenție mare, pentru că aici comportamentul va fi unul destructiv, vei fi o persoană care va face foarte mult rău în jurul ei, pentru că nici o Lilith dezlegată, să spunem așa, neținută în frâu în anumite momente, poate produce foarte mult haos și distrugere în jurul ei. Atenție mare cu acest aspect, trebuie să existe egalitate, dreptate, adevăr, corectitudine, da? Nu să facem doar ce ne tai capul pentru că noi suntem Hulk aici și ne transformăm într-un monstru. Poate și asta să existe, așadar, atenție. În primul și în primul rând, când vorbim despre drepturi legale, pentru că între femeie și bărbat, vorbim pentru că toți, fiecare dintre noi, fie bărbat, femeie, avem nevoie să fim iubiți și să iubim, dragii mei. De ce să nu construim relații sănătoase? Rupând tiparele cu care intrăm sau cu care am intrat în relații până acum. Să ne acceptăm și să ne arătăm cu adevărat așa cum suntem. Da? Așa, și cu bune și cu rele. Și voi încheia cu faptul că în momentul în care o recunoaștem pe Lilith, când recunoaștem această energie în noi și o acceptăm, putem să vedem atât de multe lucruri care erau ascunse în subconștientul nostru sub formă de rușine, sub formă de tabuuri, da? Lucruri pe care le-am reprimat. Și în momentul în care acceptăm această energie și recunoaștem toate aceste lucruri pe care erau ascunse în subconștientul nostru, se produce o mare eliberare în noi înșine. Și atunci ajungem, într-adevăr, să simțim armonia interioară. Asta înseamnă să fii în armonie, bineînțeles, cu tot ceea ce să fii în armonie, indiferent de ceea ce se întâmplă în jurul tău. Să înțelegem că trăim într-o lume duală și că în această dualitate există armonie. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Îmi place Lilith. Bineînțeles, nu am vorbit prea mult decât m-am axat pe energia în care se va exprima în zodia balanță, da? Așadar,
Cred că informațiile sunt unele foarte prețioase de care ar trebui să ținem cont și să revedem acest video ca să ni se întipărească într-un fel sau altul în subconștient că trebuie să scoatem de acolo tot ceea ce am reprimat. Nu mai am altceva. Vă pup, vă îmbrățișez cu mare drag și ne vedem, bineînțeles, în următoarele vizionări, să spunem așa, da? În următoarele videouri pe care le voi face. Vă pup, vă iubesc și vă doresc o perioadă cu Lilith în balanță cât mai armonică și cu cât mai multă putere personală. Ciao!